Partida Romilor Pro-Europa, sucursala județului Dâmbovița, reprezentată de domnul Vasile Moise și însoțit astăzi de colegii săi din conducerea acestei organizații. Am semnat la începutul acestei săptămâni un protocol de colaborare pentru o perioadă de 4 ani, 2016-2020, având în vedere implementarea unor obiective comune în domeniul politic, economic, social și cultural. Am stabilit prin acest protocol că Partida Romilor Pro-Europa va susține candidații Partidului Social Democrat la alegerile parlamentare din 11 decembrie 2016 la Senat și Camera Deputaților. De asemenea, am stabilit că în următorii 4 ani, de la nivel parlamentar, de la nivelul Consiliului Județean, de la nivelul unităților administrativ-teritoriale, vom susține anumite acțiuni și proiecte comune care să conducă la creșterea accesului populației de etnie romă la serviciile publice, educație, sănătate, asistență socială, ocuparea forței de muncă. De asemenea, am stabilit să dezvoltăm, să implementăm în parteneriat programe și proiecte comune care vizează dezvoltarea și incluziunea socială a minorității romilor la nivelul județului Dâmbovița, programe și proiecte susținute financiar din fonduri europene și sau naționale, județene sau locale. Vom desfășura împreună acțiuni și măsuri de educație civică la nivelul județului Dâmbovița, care să asigure un climat de normalitate și de conviețuire pașnică între populația majoritară și populația de etnie romă. De asemenea, ne-am propus să promovăm istoria, cultura și tradițiile minorității rome din România, să transmitem împreună membrilor simpatizanților celor două formațiuni politice faptul că s-a încheiat acest protocol și care sunt obiectivele lui și să vom detalia aceste lucruri printr-un acord ulterior care să prevadă, mai ales în situația în care Partidul Social Democrat câștigă alegerile și eu cred că le va câștiga, să prevadă în concret acțiunile pe care le desfășurăm în fiecare an pe fiecare dintre aceste componente. Trecând dincolo de nota, să spunem, oficială, Partida Romilor este interesată de mai multe locuri de muncă pentru oamenii din aceste comunități. Este interesată de o prezență mai activă a mediatorilor școlari și a mediatorilor sanitari, ceea ce presupune o colaborare mai bună cu administrația publică locală și, sigur, interesați să creăm condiții pentru valorificarea potențialului uman pe care această etnie îl are și în județ și la nivel național. Vă precizez că protocolul s-a încheiat în urma mai multor discuții pe care le-am avut și că deja, dacă veți urmări proiectele de la Consiliul Județean Dâmbovița, sunt 6 proiecte promovate pe programul operațional Capital Uman. Toate cele 6 proiecte includ comunitățile de romi importante din județ și au ca obiectiv îmbunătățirea accesului pe piața forței de muncă, educația sanitară și incluziunea socială a comunității de romi. Deci suntem, ca să spun așa, cu anumite activități chiar înainte acestui protocol, pentru că, în realitate, chiar dacă, spre regretul nostru, Partida Romilor nu a intrat în Consiliul Județean sau în Consiliul Municipal, relațiile de bună colaborare dintre noi au... Noi, Organizația Partidei Romilor, vrem să avem în continuare o colaborare atât în zona rurală cât și în zona municipală și, de ce nu, în tot județul. Organizația noastră și-a arătat deschiderea în continuare de a susține Partidul Social Democrat și în alegerile parlamentare, așa cum a făcut-o și înspre cunoștința și necunoștința unora. Noi am susținut Partidul Social Democrat și la alegerile locale. Credem în continuare în proiectele și inițiativele de proiecte a Partidului Social Democrat pentru dezvoltarea comunităților din municipiul Târgoviște, chiar și județul Dâmbovița. Cred că colaborarea noastră
începând din ianuarie 2017 va fi alta și cred în continuare că și liderii Partidei Romilor, atât și reprezentanții Partidului Social-Democrat din zona rurală și primari în special, vom aborda altfel lucrurile. Numai cu această idee mergem mai departe, că dacă vom face un front comun și vom gândi și vom veni cu idei de absorție pe fonduri europene, lucrurile se vor dezvolta mult mai mult în tot județul și municipiul Târgu Mureș. Cred că inițiativa domnului președinte Țuțuianu de a pune în practică un alt mod de colaborare și un alt fel de mesaj care se va transmite de acum încolo în tot județul Dâmbovița, în special în comunitățile de rom, va fi altul. Eu, încă o dată, țin să susțin proiectele și inițiativele Partidului Social-Democrat. Cred în continuare că vom avea un alt fel de colaborare și totodată sunt și voi fi aproape de toate proiectele pe care noi vrem să aibă și rezultate.